Start meciului în 3, 2, 1 și... Hai să vedem. 3 din 4 roboți se mișcă, overflow, classified. Hai să vedem ce va fi la urmă. Pattern pentru acest meci, motivul este Red and Move. Încă 10 secunde de autonomie. Și robot s-a oprit. Drivers, pick up your controllers. 3, 2, 1. Și începem perioada telero. Solul apăsat. Cam așa se la 20 de puncte. Poate să vedem asta ceva mai mult. Numai 40. Începem meciul în 3, 2, 1 și... Și avem perioada de autonomie. Se scorează în ambele alianțe. Robotul Spark se scorează. Drivers, pick up your controllers. 3, 2, 1.
pentru Alianța Roșie. În continuare, toți trei roboți scorează pe teren. Scoră cu mici în afara terenului. Încă 25 de secunde din meci, încă se scorează pentru ambele alianțe. Încă 15 secunde. Cinci, 4, 3, 2, 1. Diana, Diana, 0. Ambele alianțe au autonomii. Majoritatea roboților de pe teren scorează. Din ce vedem până acum, Alianța Albastră conduce. FCA, te rog, FCA-ul! Drivers, pick up your controllers. 3, 2, 1. Să vedem cum va decurge aceasta. Galerile continuă să fie puternice. În continuare, Alianța Albastră conduce. Să vedem dacă aceasta se va... Există câteva atingeri, din ce vedem și penalizări. Alianța Albastră continuă să scoreze. Au rămas primele 40 de secunde. Să vedem dacă toată meciul poate fi schimbată. Este 64 la 55 pentru Albastru, să vedem, poate se va întoarce. Au mai rămas doar 30 secunde, Alianța Albastră conduce 200 la 79. Ultimele 10 secunde din acest meci, să vedem ce se va întâmpla în continuare. Echipele ar trebui să plece la pas. Vedem mult. In 3, 2,
vedem care dintre ele va scora mai mult. Și am terminat perioada de autonomie. Drivers, pick up your controllers. Să vedem cum 3, funcționează 2, europene. 1. Am început ambele alianțe. Alianța albastră scorează, alianța roșie are de gând să facă. Au început și galerile naționale, unde o să mă caut de curând. Primele 30 de secunde în albastră rămân să vedem cum va decurge meciul. Ambele alianțe scorează. Să vedem care va fi soarta între ele. Momentan, tot jocul a funcționat perfect. S-a terminat primul minut, albastră a rămas în avantaj. Să vedem dacă se va schimba acest lucru. Unele comunicații puternice. Să vedem continuare. Alianța Rusiei stabilizează criza. Tehnicul Lucaris. Vedem de militar, dacă vă zice ceva. Am zis că Alianța Rusiei a rămas o priză victimă. Alianța Roșie, din păcate, s-a limitat la 30. Alianța Albastră, în schimb, a continuat să scoreze, să vedem cum se va termina. Hai că robotul cel din Roșie și-a revenit și am început să vedem că ultimele 10 secunde, Albastră în avantaj. Robotul se pregătește de acolo. Să vedem. Ambele alianțe s-au parcat și final de meci, așteptăm rezultate. Alianța Albastră a câștigat și 2 de 15 la 74. Începe meciul! 3, 2, 1 și... Drivers, pick up your controllers. 3, 2, 1.
drivers, pick up your controllers. 3, 2, 1.